episod. Astăzi ne vom juca un hobby care, da, îți lungești gâtul și faci hobby. Da, știu, n-are logică, numai că pare interesant, da. Există și geam, da. Da, ăsta, da. Mie, nu mi se pare foarte wow, dar dacă vă place, o să mai fac. Am 5000 de metri. Oi, oi. Nu, deci, jocul ăsta face parte. E un hobby care, Doamne, mă rog, am gâdileajă. Da, bun. Deci, ca să vă gândiți, jocul ăsta cred că e destul de vechi, numai că eu nu îmi place, dar dacă voi vreți să mă mai joc jocul ăsta, apăsați like și abonați-vă, că nu. Deci, cum trec aici? Trebuie să am gâdileajă. Dacă mai vreți content sau dacă vreți să mă mai joc jocuri, apăsați like și subscribe și așa mă motivați să mai fac content de genul. Să trecem la a noastră. Gâtleaja! Deci, după cum am zis, jocul ăsta e cu gâtleajă. Ai o gâtleajă de mă doare capul. Și da, trebuie să sari, trebuie să faci hobby-ul ăsta. Și trebuie să faci hobby-ul ăsta, că dacă nu-l faci, înseamnă că nu-ți place jocul, da. Noi încercăm să-l facem în episodul de azi. Nu cred că îl vom reuși, dar o să facem și partea a doua dacă văd susținere la acest episod. E o clădire asta? Nu cred că nu reușește să trec. Ok. 50. 25. Ok. Și jocul, da, am mâini la gât. Că că mă gândesc, mi se pare interesant jocul, nu e rău. Gen, nu prea ai cum să te plictisești, părerea mea, că poate că a voastră e alta. Știi? Că fiecare are păreri diferite. Părerea mea, n-ai cum să te plictisești. Poate că unul dintre voi are altă părere, că nu e fain, dar mie mi se pare amuzant, și interesant. Yay! Nu. Free skip, nu. Că sunt pro player, n-am nevoie de skip. 40 feet. Hâți. Ai. 20. Acolo-i lavă, habar n-am. Lavă, laser, cum vreți. 20.5. Hâți. Da, și în jocul ăsta trebuie să-ți lungești gâtul ca să poți să-l termini. Da, e ciudat, recunosc. Numai că mie îmi place, da. Uite-te un pic cât gâtul am, ca girafa aia. Care o girafă peste girafă, peste girafă, peste girafă. Bine, hai să trecem. Cam atât a fost episodul de azi. Ne vedem data viitoare. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like și subscribe. Pa!